Salutare și bine v-am găsit la un nou video. Am venit din nou astăzi să fac o partidă de pescuit la Clian. O să pescuiesc cu wobblerul acesta, așa mai verzui cu pete roșii, și să vedem dacă reușesc să păcălesc câțiva clienți. O să încep prima dată în locul acesta, după care o să îl mai caut și în alte locuri. Și nu uitați, dacă vă place acest video, să dați un like, să vă abonați la canal și să lăsați un comentariu. Pe voi nu vă costă nimic, dar pe mine mă ajută foarte mult. Mai ales acum că sunt la început de drum. Acum mă scuzați că sunt un pic răgușit, dar sper că se înțelege ce vorbesc. Am reușit să prind primul clean din partida de astăzi, cam micuțel. Da. Hai. Un puiuț de clean. Să vedem dacă îi prind și pe părinții lor. N-ai reușit să prind unul. Dacă am tot așa de micuț, sau poate un picuț mai mare. Hai. Hai. Stai. Tot un puiuț de clean. Am mai reușit să prind unul, tot așa micuț. Se pare că clienii mari nu sunt aici pe zona aceasta, dar o să schimb locul. Am ajuns aici într-un loc nou, destul de sălbatic, n-am mai văzut pescar prin zona aceasta. Hai să vedem dacă reușesc să păcălesc clienii de aici. Am reușit să agăț unul. Până la urmă, ăsta e mai frumușel un picuț decât ceilalți. Hai de aici.
Nu e el acum foarte mare, dar frumușel. Hai. E un pic mai mare ca și ceilalți, dar nu foarte mare. Așa. Gata. Mai arăt o dată și ai dat. Am ajuns aici, într-un alt loc. Nu știu de ce, dar tot am schimbat pe voblere, nu prea mănâncă cleanul, probabil și că e căldura asta foarte mare, caniculă, sunt undeva la 35 de grade. O să încerc din nou la wobblerul acesta. Să vedem dacă reușesc să păcălesc vreun clean aici. Până acum am prins câțiva clienți, dar mici. N-am reușit să păcălesc niciunul mai îmbrăcat. Acum nu știu, din cauza caniculei mănâncă destul de prost. Sau nu le dau eu momeala care le place. Am reușit să prind grădinița. Cel mai micuț clean de până acum astăzi. Am reușit să mai prind încă unul. Acum s-a agățat destul de bine. Trebuie să-mi iau pensetă. Din păcate, până acum, numai din aceștia mici, poate mai spre seară, o să reușesc să prind și câțiva mai îmbrăcați. N-am mai reușit să mai prind unul. Acesta e un picuț mai îmbrăcat. Hai. Față de ceilalți. El e exagerat de mare, dar stai. E un picuț mai frumos ca ceilalți. Hai, du-te.
În sfârșit un clean frumos. În sfârșit un clean. Da, mulțumesc! Nu, clean! În sfârșit un clean frumos. Clean de criș. În sfârșit o bucată frumoasă. Nu, îi dau drumul săracul. Încă e prea micuț. Nu, clean. Aici. Mai reușit să prind un pui de clean. Cleanul mai mic. Am schimbat locul. Am ajuns aici într-un alt loc și am reușit să... Opa, ăsta s-a descățat acum. Ah, bine, am vrut să vi-l arăt, chiar acum am reușit să prind primul clean din locul acesta. Din păcate, trebuie să închei partida de astăzi aici. Cam de o oră jumate n-am mai reușit să am nicio prezentare. Imediat se lasă seara, trebuie să merg spre casă. O partidă destul de slăbuță, aș zice eu, deși printre ultimii pești prinși a fost, cred că, cel mai mare clean de până acum, de anul acesta. Și nu uitați, dacă v-a plăcut acest video, să vă abonați la canal, să dați un like, să lăsați un comentariu și până data viitoare eu vă doresc fire întinse la maxim.